Bună ziua frumoși mei raci! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi facem etalarea pentru luna august 2024 pentru toți cei care au soare, lună, ascendent sau Venus în semnul racului. Va fi o etalare generală, bineînțeles, luați de aici doar dacă rezonează ceva cu situația voastră și vom începe cu 3 mesaje oracol să vedem care sunt cele mai importante. Mesaje care trebuie să le ascultați de la mine, da? Începem. Raci, august 2024, nu vine să cred, august deja. Da, începem, dragii mei, să vedem. 3 mesaje pentru voi. Conformism, interesant. Acum, aș spune să nu te mai conformezi cu o situație anume care de fapt te ține cumva blocat. Da? Această carte arată ca și cum ar fi 8 de spade, în care tu te simți încarcerat într-o situație cu care te-ai obișnuit, îmi vine să zic. Da? E ceva ce te ține încarcerat și e momentul să începi să nu te mai conformezi. Următorul mesaj, acum și aici. Mindfulness pentru tine. E momentul să trăiești în prezent, pentru că tu ești într-o poveste blocantă sau într-o situație blocantă. Faptul că ți se spune să trăiești în acum și aici, să trăiești conștient în fiecare zi, probabil că este ca tu să poți să ieși de acolo, din acea situație cu care te conformezi încă. Și avem toleranță. Da, deci aici vorbim despre dragi raci. Avem oglindă aici, oglindire. Dragii mei raci, e momentul să vă ancorați în prezent, în povestea pe care o trăiți, în situația pe care o trăiți și să vedeți că este ceva acolo, în această situație, în această poveste. E ceva cu care tu te conformezi și ceva ce tolerezi de prea mult timp și viața asta tot încearcă să-ți pună oglinda în față și să-ți zică așa nu. E momentul să faci ceva să ieși de acolo. Da? Cum să faci să ieși de acolo? Păi, ideea este prezentul. Trăiește în acum și aici. Este singurul mesaj care îl văd cel mai important, să spunem așa, pentru că restul este toleranță și conformism din partea ta. Hai să vedem ce spune tarotul. Vom face crucea celtică și vom așeza cărțile pe față, da? Cu fața în sus. Să vedem ce vor să ne spună pentru voi pentru luna august 2024. Situația, 7 de spade. Cine minte aici pe cine? Tu te minți cu viața pe care o trăiești sau te lași mințit? Sau tu minți pe cel care e parte din poveste? Aici vorbim despre o situație mascată, o situație care se ține în secret. Vorbim despre un comportament irresponsabil. 7 de spade este o carte a irresponsabilității. Nu mi-asum nimic din ceea ce spun, din ceea ce fac. Da? Atenție! În mintea ta 8 de cupe, da? În mintea ta poate tu ești coerent. Poate tu în mintea ta zici, e momentul să am curajul să plec sau e momentul să am curajul să mă îndrept către lucruri care să mă satisfacă pe mine la nivel personal. Da? Ai în mintea ta energia plecării sau cel puțin a plictiselii, a insatisfacției, da? În subconștient avem o regină de cupe. Pentru bărbați ar putea să fie o femeie la care vă gândiți, pentru femei ar putea să fie partea voastră emoțională în care cumva vi se cere
sau tu știi într-un mod foarte profund, da, dar e subconștient, nu-ți dai seama într-un mod coerent, da, că e momentul să te maturizezi din punct de vedere emoțional. În trecut, 10 de spade, o trădare, poate pentru unii dintre voi, nu știu, ori voi ați trădat, ori ați fost trădați, ceva s-a încheiat într-un mod tragic, o suferință, noaptea neagră a sufletului, în ultimile 3 luni de zile. În viitor, As de cupe, iubire, da, iubire, împăcare, un nou capitol, iertare. O nouă relație ar putea să fie pentru alții dintre voi. Concluzia, As de monede, foarte frumos, 2 ași au ieșit în final. Asul de monede ne arată un nou capitol și asul de cupe ne arată un nou capitol. Aici vorbim despre mulți dintre raci care vor începe noi capitole în viața lor. Unii, din punct de vedere al relațiilor, veți începe relații noi sau relația voastră actuală pe care o aveți, o veți vindeca, o veți repara, o veți reconstrui aici. Veți începe o etapă nouă în relația voastră, iar alții dintre voi pot fi relații noi, da? Pentru alții dintre voi ar putea să ne vorbească despre un nou început și financiar, da? La capătul cărților avem caleașca, un obiectiv, energie de războinic ai aici tu, din câte observ. Poate că unii dintre voi aveți un obiectiv, dar în momentul de față încă sunteți, hai să spunem așa, vă obligați singuri să mai tolerați o perioadă, să vă mai conformați o perioadă cu ceea ce trăiți în momentul de față, dar cred că vor fi foarte multe momente în această perioadă în care viața vrea să te pună cu picioarele pe pământ în acum și aici, ca tu să poți să te oglindești în situația asta cu care te conformezi și pe care o tolerezi. Este foarte interesant mesajul principal, să spunem așa, al acestei etalări. Hai să vedem ce vrea să ne spună 7 de spade care ne arată situația ta, care este una de irresponsabilitate sau, de ce nu, poate ai de-a face, după cum am zis, cu o persoană care te minte sau tu ești cel care minte. Ok, am 2 cărți care s-au întors și una care e așa pe dos. Hai să vedem, avem așa, 4 de monede, 3 de spade și ia uite că se repetă 8-ul de cupe. Bă, l-am pus cu față la mine, da? Deci, situația 7-lui de spade, ce vrea să ne arate? Vezi, avem aici conformismul. Conformismul și aș putea să spun că 3-ul de spade este toleranța, pentru că vorbim despre suferință și nu vreau sau mă costă foarte mult să renunț, da? Conformismul, zona de confort, da? Mă costă foarte mult să renunț la, de ce nu, unii dintre voi, la a mă mai păcăli că totul o să fie bine, că vom rezolva problemele care le avem între noi. Mă costă foarte mult să renunț să mai fiu superficial. Mă costă foarte mult să ies din zona mea de confort. Mi-e frică să nu sufăr și ca să nu sufăr încep să mint, mă ascund, mă fofilesc, da, cu 7 de spade. Sunt foarte multe aspecte care ne spun că te conformezi cu un anume comportament în această perioadă pentru că probabil tu ai un obiectiv, pentru că văd că ai un obiectiv, da? Un obiectiv de construcție, de un nou capitol. Dar ca să ajungi la acest nou capitol, este vorba de a părăsi ceva, pentru că ai ieșit topul de cupe în dublu, da? Poate e vorba despre a părăsi, ca să fiu foarte clar, e posibil pentru unii dintre voi să vorbim despre o relație pe care o ai deja și tu vrei de fapt să construiești o altă relație în altă parte cu altcineva. Și aici vorbim despre
conformismul ăsta e ca și cum mai stau puțin, pentru că dacă plec acum, da, dacă îmi văd interesul meu cu 7 de spade, e posibil să fac foarte mult rău în momentul ăsta dacă plec acum. Nu e momentul să plec acum, ar putea să fie pentru unii dintre voi și de aia vedem foarte multă suferință. Tu suferi mai mult pentru că nu e momentul ideal să pleci acum. Auci, da, și la voi și la tauri am văzut situații de astea de auci. Nu știu dacă aveți a face cu un taur sau un, mă rog, aveți ascendent. Acum, pentru alții dintre voi, dacă voi vă conformați și tolerați o relație cu o persoană care vă minte, vă trădează, sfatul acestor cărți nu pot să spun altceva decât încearcă să vezi că situația asta care tu consider că poate nu-i prima oară când treci prin această situație, adică ai fost trădat, ai fost mințit, în alte ocazii, da, poate de ce nu în aceeași relație, și 8 de cupe spune că dacă tu reușești, da, să vezi care e prezentul și poate nu e prima oară când se întâmplă trădări în viața ta, indiferent cât de mult crezi tu că o să treci și peste asta, că o să se schimbe situația într-un anumit moment, oricât de mult te costă pe tine să renunți la ceea ce ai în această relație. 8 de cupe zice, nu te ajută cu nimic să rămâi acolo unde ești în momentul în care trăiești trădări și trădări și trădări. Da? Și suferință și dezamăgire și așa mai departe. Da. Hai să vedem ce cu 8 de cupe în mintea ta. A sărit foarte repede. Cavaler de cupe și Marea Preoteasă. Da, pentru prima variantă, dragii mei, cei care voi aveți planul vostru, voi aveți obiectivul vostru să părăsiți situația, relația în care sunteți acum și să mergeți către o altă relație. Aici vorbim despre secret. Tu în mintea ta știi când este momentul ăla, pentru că dacă tu acum te conformezi să stai în situația asta pentru că nu-i momentul prin, nu știu, X circumstanțe, nu contează de ce nu-i momentul să pleci acum, tu știi, tu în mintea ta ai strategia, să zicem așa, și o ții secretă. Dacă vorbim de o relație de triunghi amoros aici, pentru că avem conotația asta, da, tu ești deja într-o relație fixă, să zicem, ești căsătorită, căsătorit, și de fapt ce-ți dorești este să te desparți de persoana cu care ești într-o relație serioasă și să mergi către persoana care într-un mod subconștient tu ai și inconștient și în subconștient ai persoana asta, da, cu care tu vrei să te căsătorești, să zicem, da, pentru că aici vorbim de ceva serios, pentru că tu ești îndrăgostit de persoana asta, da, și aici tu ai planul și probabil că tu ai declarații, vorbești cu persoana asta a treia, da, și totul este un secret, este foarte incitant. Atenție, pentru că tot ce este secret și într-un fel sau altul interzis este mult mai tentant să ne dorim acea relație, dar poate fi o iluzie, poate fi o mare păcăleală, atenție mare, pentru că unii dintre voi probabil trăiți o fantezie. Acum, vom vedea dacă până la sfârșit ce vor să ne spună aceste cărți este că tu vei construi ceva cu persoana asta. Da. Că ești tu într-o relație sau că este cealaltă persoană într-o relație nu are importanță. Aici vorbim despre
Unii dintre voi sunteți într-un triunghi amoros, că voi sunteți cei singuri burlaci și aveți o relație cu cineva care deja e cu pirostriile pe cap, voi știți, așezați-vă mesajele acolo unde credeți că sunt pentru voi, da? Pentru cea de-a doua variantă în care vorbim despre faptul că tu stai cu o persoană care te minte și te trădează de o grămadă de ani și aici ți se spune pleacă odată, că nu e nicio satisfacție să stai într-o zonă de confort între ghilimele. Ia uite, am văzut 7 de spade și aici din nou. Da? Deci pentru voi, în mintea ta ce se petrece este că tu știi foarte bine că cel mai bine pentru tine nu este să încerci să-ți recucerești partenerul sau să ierți de fiecare dată. Cel mai înțelept pentru tine este să părăsești această persoană pentru că e un jucător. Persoana asta e un jucător. E o persoană aventurieră care nu are, hai să spunem așa, nu-și asumă responsabilitatea actelor sale. Și tu stai și suferi ca fraierul, da? Și nu e cel mai bine pentru tine. Dezvolți foarte multe traume singur. Nu mai tolera o situație de genul ăsta. N-ai cu ce să te conformezi lângă o persoană de genul ăsta. Viața tot te trimite în prezent și spune, uite-te cu cine ai de-a face. Ai oglinda în față, uite-te la persoana aia cu adevărat. Da. Hai să vedem, în subconștient avem Regina de Cupe. După cum am zis, pentru cei care sunteți în 3 aici, avem o persoană la care tu te gândești, avem sponsoratul, da. Și 2 de bâte, da. Tu de foarte mult timp stai așa și faci planuri, dar toate planurile tale sunt secrete și sunt inconștiente. De-aia spun că atenție, pentru că poate fi o construcție a minții tale. Tu să-ți fi construit această idealizare către persoana asta și de fapt te păcălești singur. Totul este subconștient. Mintea ta s-a obișnuit să rodeze aceeași, da, cu sponsoratul, aceeași idealizare, aceleași gânduri, planuri, wow, ce frumos ar fi dacă eu aș putea să fiu cu persoana asta, ea e persoana ideală pentru mine, habar n-am, îți spui foarte multe lucruri. Îți faci planuri în secret sau fără să-ți dai seama, mintea ta subconștientă creează planuri în legătură cu persoana asta. Nu știu, insist. Vom vedea dacă până la urmă aceste planuri sunt realizabile sau nu. Da. Pentru cei care vi se spune plecați odată din relația asta pentru că nu aveți ce să mai iertați acolo, tu știi că indiferent câte planuri îți faci, pentru că tu ți-ai mai făcut planuri, nu e prima oară când îți faci planuri și încerci așa să dai povestea asta pe toate părțile și să încerci să-i cauți o coerență, e ca și când tu încerci să înțelegi, băi, de ce? De ce tot timpul se celaltele? Sau de ce nu mă iubește? De ce mă minte? De ce mă trădează? Toate lucrurile astea sunt de ce-uri de mult timp în capul tău. Și aici insist, totul are legătură cu faptul că tu nu ești matur din punct de vedere emoțional. Dacă persoana asta își bate joc de tine pe față, adică te trădează pe față, nu are nicio treabă să-ți zică lucruri frumoase, da? Nici măcar nu-ți cere iertare, pur și simplu întoarce spatele și pleacă. În momentul în care tu îi spui, da, de ce m-ai înșelat din nou? Persoana asta nu dă 2 bani, da? Și tu aici, mai repede gândește-te, de ce ești dependent emoțional de o persoană care îți face rău? Ești masochist? Vrei să-ți faci rău singur? Sau îți place să suferi? În teorie, nimănui nu-i place să sufere, dar în practică vedem de foarte multe ori povești de viață în care rămânem în relații lângă persoane care nu merită să rămânem lângă ele. Acum, în ceea ce privește
Cei care vor să construiască o altă relație în exterior, se poate citi viceversa la voi, dragii mei. Nu tu să fii cel care îți dorești o relație în exterior, ci partenerul tău de viață să aibă o relație în afara relației tale, da, voastre, pardon, și să-și dorească să construiască altceva. Acum, inversați rolurile, da? În trecut avem 10 de spade, vedem agonia, vedem noaptea neagră a sufletului, vedem multe lucruri. Hai să vedem ce vrea să ne spună. Ia uite, 10 de bâte. Și 5 de cupe. Wow! Asta, da, noapte neagră a sufletului. Dragii mei, voi n-ați... Cei cu trădările, da, cei din a doua variantă ești, cei care stați lângă unul care vă înșală, mă rog, unul, una, nu are importanță, lângă o persoană care vă minte, vă trădează și așa, voi n-ați făcut un proces de ridicare de la pământ. N-aș spune neapărat că, atenție, n-aș spune neapărat că sunteți într-o depresie. Unii dintre voi, da, ar putea să târâți o depresie și aici să vă mințiți singuri că vezi, Doamne, lasă că o să ieșim și din asta, lasă că o să-și revină, lasă că o să se facă bine și nu o să mă mai trădeze, da? Aici vorbim despre ultimile 3 luni au fost extraordinar de dureroase și de stresante pentru tine. A urlat sufletul în tine, vine să spun. Nu știu dacă ai încheiat procesul ăsta. 10-10 ne arată faptul că ar fi trebuit să închei procesul și să te ridici. Dar având 5 de cupe, aș spune că încă ești în stadiul ăla. Nu ai încheiat, da? Adică, chiar dacă a fost picătura care a umplut un pahar aici și dezamăgirea a fost una extraordinar de mare, e ca și cum nu te așteptai să fie înjunghiat atât de rău. Aici e ca și cum partenerul tău, de exemplu, te-a înșelat cu prietenul cel mai bun, cu prietena cea mai bună, cu fratele tău, nu știu, cineva care a fost josnic, da? Deci, trădarea a fost una în care nu îți vine să crezi că să faci așa ceva. Și durerea a fost una foarte mare și nu știu dacă ai reușit să ieși de acolo. N-ai încheiat, n-ai făcut pace sau nu te-ai împăcat cu gândul, să zicem așa. Și de-aia în continuare tu ții, într-un fel sau altul, dai să pleci, dar ceva te ține acolo. Probabil această dependență emoțională sau dependența de zona de confort ar putea să fie pentru unii dintre voi că stați lângă acest partener pentru că, nu știu, vă întreține și voi nu aveți putere să vă întrețineți singuri. Îmi cer scuze, m-a luat sughițurile acum. Da. Pentru cei din cealaltă variantă în care aici voi vreți să construiți, da, cei cu triunghiul amoros, trădarea sau, mă rog, relația asta extra din afara casei este cunoscută. Partenerul tău știe, sau mă rog, dacă tu ești cel care ai fost trădat, tu știi cu cine te-a trădat. Ultima perioadă a fost una foarte încărcată pentru că probabil s-a insistat foarte mult era multă tensiune. Nu știu dacă neapărat s-au reproșat foarte multe lucruri în ultima perioadă sau s-a făcut rău intenționat, da? Adică aici, dacă tu m-ai înșelat pe mine și eu am suferit atât de tare și eu am dat cu sabia așa, da, metaforic vorbind, în tine cu vorbele ca să simți și tu ce simți și eu și te-am făcut alibi de porci. A fost foarte tensionată ultima perioadă. Și pentru tine și pentru partenerul de viață, bineînțeles, da.
Da, nu a fost deloc ușoară și observ că nu este deloc ușoară nici perioada asta. Hai să vedem ce construiești aici. Asul de cupe ne indică o nouă relație, ne indică o nouă... Ia uite. Da. Împărăteasa și cavaler de spade. Da. Dragii mei, pentru voi cei care vreți să construiți o relație, voi cu triunghiul amoros, da? În următoarele 3 luni de zile, dacă tu acum nu poți să părăsești relația asta pe care o ai cu cealaltă persoană, da? Cu persoana cu care ești căsătorită, ca să ne înțelegem, dacă nu poți să părăsești acum pentru că X motive, nu știu, în următoarele 3 luni de zile, tu ai planurile oricum făcute ca să pleci, vorbești, după cum am spus, în secret cu persoana asta altă, cu care vrei să pornești o altă relație. Eu aș spune să-ți iei un timp de gândire ca să evaluezi foarte bine persoana asta, să vezi dacă într-adevăr este persoana cu care tu poți să faci planuri. Eu nu știu de ce simt aici că e moment de introspecție. Nu, încă nu pleca. Sau încă nu te oferi, nu-ți oferi inima pe tavă. Pentru că aici am împărăteasa care ne poate arăta faptul că dacă tu ești îndrăgostit lulea de persoana asta și pentru tine e persoana ideală, aici avem un cavaler de spade care ne arată altceva. Ne arată că relația asta nu va fi una de iubire, ca în vise, cum visezi tu, da? Va fi o relație zbuciumată. Avem un cavaler de spade. Persoana asta probabil are un caracter, hai să nu-i spunem mizerabil, are un caracter urât. Nu este persoana asta pe care tu o ai pe piedestal. Eu asta simt aici. Da. E o mască aici, avem măști, în această iterare avem măști. Eu vreau să mă înțelegeți că nu pot să spun în momentul de față, vreau să văd și concluzia, dar până în momentul de față eu nu pot să spun că această relație va fi una ideală așa cum o ai tu în mintea ta. Nu. Ori va fi o relație în care voi va trebui să vă zbateți ca să ajungeți să trăiți și să construiți ceva frumos în cazul în care există iubire pe ambele părți, va trebui să luptați mult. Nu va fi ușoară relația asta. Pentru cea a doua variantă în care vi se spune plecați de acolo odată, nu mai stați să fiți voi cei umiliți, aici vorbim despre în următoarele 3 luni de zile tu trebuie să faci toate eforturile din lume, să lupți pentru a te recunoaște ca persoană care merită o viață frumoasă, care merită să fie tratată într-un mod respectuos. Aici e vorba despre învață să lupți, să te pui în valoare, pentru că nimeni nu te poate iubi atâta timp cât tu ești dependent emoțional. Nimeni nu te va iubi și te va respecta atâta timp cât tu stai și accepti mizeriile celuilalt. Da? Nimeni nu te va iubi atâta timp cât tu tolerezi și te conformezi cu picăturile pe care le iei pe care ți le dă de fapt celălalt și trăiești frustrat și în suferință. E momentul să lupți pentru tine, pentru a învăța ce înseamnă iubire de sine, ce înseamnă respect de sine, ce înseamnă valoare. A fi valoros. A fi valoros nu înseamnă a fi egoist. A fi valoros înseamnă ca eu să conștientizez
Nu neapărat povești de genul dezvoltare personală, iubirea pleacă din interior, bla bla bla. Dragii mei, lăsați dezvoltarea asta personală de genul ăsta, iubește-te pe tine, că nu e vorba despre asta. Eu consider că când te iubești cel mai mult este când tu îți cunoști calitățile și dacă tu știi că ești o persoană care emană lumină, o persoană care oferă, da? Avem multă creativitate aici, care oferă tot ce are mai bun în ea, o persoană care îi impulsează pe ceilalți sau îi impulsionează, nu știu cum se zice, o persoană care dă, cum am zis, tot ce e mai bun în ea. Când tu știi asta despre tine, că ești persoana asta, n-ai cum să accepti jumătăți de măsură. Asta se numește respect de sine. Și respectul înseamnă iubire. N-am cum să accept să mă umilești, să mă trădezi, să-ți bagi joc de mine în toate felurile, pentru că asta nu-i respect. Și aici, la voi, este vorba despre asta. Când tu o să reușești să faci procesul ăsta în următoarele 3 luni de zile, când te trezești așa și zici, gata, nu mă mai conformez, nu mai tolerez pe nemernicul ăsta sau pe nemernica asta, îmi iau bagajele și am plecat, mă duc unde o fi, numai aici nu, pentru că aici nu mă simt, da? Aici nu mă simt în siguranță, este o falsă siguranță pe care eu mi-am construit-o. Conștientizez aici, acum și aici, văd cu cine am de-a face, mă trezesc în sfârșit. Și în următoarele 3 luni de zile muncesc pentru mine, muncesc cu mine, lupt pentru mine, să-mi recuperez, Domne, respectul de sine, pentru că aici sunt sigură că tu, înainte, te respectai și te iubeai. Unde te-ai pierdut pe drum? Unde? Ăsta e procesul pe care tu trebuie să-l faci în următoarele 3 luni de zile. Luptă să te regăsești pe tine. Să te regăsești, să-ți regăsești puterea personală, respectul, nu mai vorbim despre iubire. Poate apărea cineva în viața ta în momentul în care tu vei fi bine cu tine. Nici n-ai nevoie de altcineva până când tu nu te pui pe picioare, că n-ai cum, pentru că vei repeta aceeași relație de trădare, da? Hai să vedem ce-i cu asul ăsta de monede. Avem un început serios aici, 4 de bâte. Și soarele, da. Pentru prima variantă, cei cu triunghiul amoros, dragii mei, eu cred că obiectivul vostru este acesta pe care am spus. Nu e momentul să plec acum din relația în care sunt, nu știu, poate pentru că, uite, copiii sunt la, bine, acum nu mai sunt școli în august, da? Nu știu, poate are legătură cu copiii, dacă aveți copii. Calculez aici. În secret eu calculez care sunt intențiile mele, când trebuie să plec, da? Tu ai deja planurile făcute, știi foarte bine care e următorul pas, când trebuie să-l faci, te îndrepți către persoana asta, da? Să construiești ceva cu ea pentru că e persoana ideală pentru tine, cu toate că eu am simțit ce am simțit aici. Asta vom vedea în timp dacă tu vei fi fericit lângă persoana asta sau e doar o idealizare a minții tale, vom vedea, dar aici, după cum am zis, nu va fi ușor. Nu va fi ușor începutul relației tale cu cea de-a doua persoană, da? Probabil că cu eforturi, bineînțeles, aici, și când există aceeași dorință, când există armonie, când există acel sentiment de bucurie și de eliberare și de fericire, se construiește ceva frumos. Aici avem o relație frumoasă. Pentru unii dintre voi poate fi relația pe care nu va fi ușor să o începeți cu această persoană a treia din viața voastră.
Dar aici avem conotație de relație fericită. Veți fi fericiți. Asta vrea să ne spună această concluzie. Nu pot să zic altceva. Da. Poate, de ce nu, unii dintre voi sunteți în relația greșită cu partenerul de viață. Și în loc să stați să vă conformați și să tolerați faptul că sunteți nefericiți, da? Să mergeți către acea persoană cu care voi vreți să fiți fericiți sau cu care voi simțiți, intuiți că vreți să fiți, că veți putea fi fericiți. Și aici avem construcția unei relații fericite cu cealaltă persoană. Punct. Nu pot spune altceva, nu pot să mă apuc aici să mint că n-am de ce. Da? Da, pentru cea de-a doua variantă în care voi, aici e vorba despre voi, munca cu voi înși, vă împărăteasa, să te recuperezi, să-ți recuperezi respectul de sine. Vorbim despre, de ce nu, cum am spus, e posibil ca în momentul în care tu să fii pe picioarele tale în următoarele 3 luni de zile, să avem aici o nouă persoană care apare în viața ta pe neașteptate, ar putea să fie. În momentul în care tu te-ai pus pe picioare din punct de vedere emoțional, apare o persoană în viața ta și aici vedem construcția acestei persoane. În cazul în care, hai să spunem așa, poate unii dintre voi nu vă recuperați așa repede, că na, e complicat să ne recuperăm, să ne punem pe picioare și să ajungem în energia împărătesei în 3 luni de zile. Dar dacă reușiți, jos pălăria. Dacă nu, aici această concluzie ne poate vorbi despre tine. O construcție coerentă a unei persoane coerente, o persoană care armonioasă, o persoană fericită lângă cei de care este înconjurată, o persoană care se centrează ca de acum înainte să formeze o familie doar cu cei care într-adevăr demonstrează același lucru ca și ea. Da. Vorbim despre o persoană sănătoasă. Te vei transforma într-o persoană sănătoasă care va construi o relație sănătoasă pe viitor. Da. Iar pentru cei care va apărea o persoană în viața voastră, vorbim despre o persoană cu care tu probabil va fi ultima persoană din viața ta cu care tu vei forma o familie, o relație. Poate fi cineva, atenție, poate fi cineva apropiat, poate fi un prieten, poate fi sau vreun prieten îți face cunoștință cu cineva din grupul lui social, da? Ceva de genul aici putem să vorbim, dar este o persoană cu care vei construi o relație și în care tu în sfârșit vei fi fericit pentru că tu vei fi bine în primul rând cu tine și apoi, bineînțeles că n-ai ce să atragi în viața ta decât bine. Da? Cam asta e povestioara. Wow! Foarte interesant. Cred că aici avem viteză. Pentru unii dintre voi lucrurile se vor întâmpla destul de repede, poate acum, la începutul lui august, o să spuneți, nu-i momentul să plec, da? Și să vă conformați. Dar eu aș spune că până la sfârșitul lunii august, voi deja, pentru că totul se întâmplă cu rapiditate. Da? Până la sfârșitul august, eu aș spune că sunteți plecați din această relație. Ambele variante de raci, da. Foarte interesant. Nu mai am altceva, dragii mei. Vă pup. Ne vedem data viitoare. Ciao.